Ore întregi, un singur biker oprit pe marginea drumului ținuse o întreagă mahala închisă în case, cu ferestrele trase și inimi bătând în ritmul motoarelor care nu mai porneau. Nimeni nu știa cine era el, dar șopârlele știau că, în noaptea aceea, cineva avea să intre în casa aia blestemată. 15 august 1997, ora 12:40, pe marginea routei 66, la 20 de kilometri de Barstow, în deșertul Mojave, care mușca din roți ca un câine flămând. Aerul era greu de benzină ars, amestecat cu miros de ploaie rară și praf uscat care se ridica în nori sub lumina farurilor. Motoarele vuiau grav, un cor de Harley-uri Davidson, modele vechi de Electra Glide, cu țevi de eșapament ruginite și coaste negre de funingine. Clubul Wolves of the Dust se adunase acolo, coletele lor de piele înăcurate de sudoare și ploaie, peticele cusute cu fir gros, un lup urlând sub un soare sângeriu, emblema lor pentru teritoriul din sud-vest. Jax the Ghost, Harlan, prospectul nou, abia cu 2 luni în club, opri motorul său Iron 883 lângă un stâlp de telecomunicații înclinat. Mâinile îi tremurau nu de frig, ci de adrenalina care îi curgea prin vene ca whisky-ul ieftin din barurile de pe marginea autostrăzii. Avea 23 de ani, părul lung legat la spate sub casca veche, o tatuaj proaspăt pe antebraț, un lup pup în lanțuri, semnul că încă trebuia să-și dovedească loialitatea. Tatăl lui, Old Man Harlan, fondatorul clubului, îl adusese înăuntru cu un avertisment aspru. Aici nu e familie de sânge, băiete, e familie aleasă și dacă o tai, te mănâncă lupii. Galpoul vechi de la marginea deșertului era locul lor de întâlniri. Un schelet de tablă ondulată cu uși de fier ruginite și ferestre sparte, care lăsau vântul să urle prin ele ca un suflet rătăcit. Înăuntru mirosul de tutun stale și ulei de motor se amesteca cu cel de sudoare și furie. Președintele, Big Red, un uriaș cu barbă roșie și cicatrici de la o emboscadă cu rivalii din Iron Vipers, stătea în capul mesei lungi din lemn ars de țigări. Alături, Sergeant at Arms, Knife Eddie, cu un cuțit de vânătoare înfipt în masă ca o amenințare permanentă. Ei vorbeau de o trădare, un transport de marfă pierdut pe teritoriul viperilor, un camion plin cu piese furate și ceva mai rău, arme de la cartelul mexican, care le promisese protecție. Jax, băiete, tatăl tău ne-a pus pe drumul ăsta. Mormăi Big Red, vocea lui ca un motor defect, răgușită de ani de țigări și urlete în vânt. Dar tu ești sângele lui. Dacă viperii vin noaptea asta, tu o să fii primul care trage. Jax în cuvință, strângând pumnul în jurul unui pahar de bere caldă. Îl privea pe tatăl său, Old Man, în colțul umbros, cu ochii injectați și o sticlă de Jack Daniels în mână. Omul care îl crescuse singur după ce mama fugise cu un camionagiu. Omul care îi dăduse prima motocicletă la 16 ani. Dar clubul era o bestie. Loialitatea însemna să ucizi pentru frați, să ascunzi cadavre în gropi din deșert, să arzi coletele trădătorilor. Noaptea se adânci și ploaia a început să cadă în picături grele, transformând praful în noroi lipicios. Motoarele porniră din nou, un roi de faruri tăind întunericul spre un motel ieftin de pe Route 66, locul unde se zvonea că viperii aveau un informator. Jax călărea în spatele tatălui său, vântul biciuindu-i fața prin viziera crăpată. În motel, luminile neon pâlpâiau peste un parcare plină de camioane și Harley-uri abandonate. Intrară în bar, aerul înecăcios de fum și bere vărsată. La o masă din spate, un tip slab cu o cicatrice pe gât vorbea prea tare cu un prospect Viper. Knife Eddie îl recunoscu imediat. Era Tommy Rat Malone, un fost membru Wolves care fugise cu banii clubului acum 2 ani. Tensiunea crescu ca un fulger înainte de furtună. Big Red dădu semnalul și băieții se ridicară, mâinile pe tocurile ascunse sub jachete. Jax simți inima bătându-i în piept.
dar tatăl său îl opri cu o privire. Așteaptă, fiu, ăsta e acul de la inimă. Lupta izbucni rapid, pumni, scaune răsturnate, un cuțit sclipind sub lumina galbenă. Rat încerca să fugă spre spate, dar Jax îl prinse de guler, trântindu-l peste teșghea. "De ce, Rat? De ce ne-ai vândut?" urlă el, vocea pierdută în haos. Rat râse, sângele curgându-i din nas. "Pentru că familia voastră e o minciună, băiete. Old Man vinde suflete, nu doar marfă." În acel moment, Jax văzu adevărul în ochii tatălui său, o umbră de vină ascunsă sub masca de lup alfa. Lov pe Rat cu piciorul, dar lovitura fu slabă, ezitantă. Viperii năvăliră din spate, un schimb de focuri care sparse geamurile și trimise berea împrăștiindu-se pe jos. Când praful se așeză, Rat zăcea mort, cu un glonț în piept. Dar Jax simțea o crăpătură în loialitatea lui. Tatăl său îl bătu pe umăr. "Bine job, fiu, acum ești unul de-al nostru." Dar în noaptea aceea, în timp ce curăță sângele de pe mâini în baia motelului, Jax știa că ceva se rupuse. Casa aia veche de la marginea deșertului, unde clubul își îngropa secretele, galpoul, blestemat de morți și trădări, îl chema deja. Dacă povestea asta te ține lipit de scaun, abonează-te la canal pentru mai multe relatări din umbrele drumurilor. Acum, hai să vedem cum se adâncește Jax în haos. A doua zi, soarele ars deșertul, dar Jax nu putea scăpa de mirosul de sânge uscat. Tatăl său îl chemă în galpon, unde coletele atârnau ca trofee de vânătoare pe pereți. "Ascultă, băiete," spuse Old Man, turnând whisky în 2 pahare crăpate. "Clubul ăsta e tot ce avem. Viperii vor răzbunare, poliția miroase în jur. Tu ești viitorul." Jax bău, dar gustul era amar. Își amintea de mama, de poveștile ei despre o viață normală, departe de motoare și gloanțe, dar loialitatea îl lega ca un lanț ruginind. Săptămânile trecură în curse pe șosele, embuscade mici și nopți în baruri unde frații jurau pe Biblie biker, sânge pentru sânge. Jax urca în ierarhie, devenind enforcer sub Knife Eddie, dar nopțile îl bântuiau, vise curat râzând. Cu casa aia goală, unde nimeni nu intra, locul unde Old Man îngropase primul trădător. O zi, în timpul unei curse spre Las Vegas, un apel de la un contact. Viperii plănuiau un atac pe teritoriul Wolves. Jax trebuia să aleagă, să lupte sau să fugă. Când farurile inamice apărură pe orizont, el apăsă acceleratorul, dar inima îi șoptea că ruptura era aproape. Nimeni nu intra în casa aia. Dar el avea să o facă într-o zi. Vânturile deșertului băteau crâncen pe Route 66, ridicând nori de nisip care zgâriau vopseaua Harley-ului lui Jax ca niște unghii ascuțite. Era miezul nopții târziu, sau poate dimineața de vreme, cine mai ținea socoteala în cursele astea fără sfârșit? Grupul Wolves alerga în formație strânsă, 6 motoare Electra Glide vuind în unison, farurile tăind întunericul ca niște săbii albe. Jax era în față, alături de Knife Eddie, cu vântul biciuindu-i fața prin masca de praf și sudoare. Apelul venise de la un informator din Vegas. Viperii pregăteau o ambuscadă la podul peste râul secat, un loc strâmt unde un singur camion blocat putea opri o armată întreagă. "E timpul să arătăm cine deține deșertul," mormăise Eddie, învigându-și cuțitul în harta mototolită de pe masa din galpon. Jax strângea ghidonul cu degete albe de tensiune, motorul său Iron 883 tremurând sub el ca un animal sălbatic. Gândurile îi zburau la Rat, la râsul ăla batjocoritor din motel, la sângele care se uscase pe podeaua de lemn lipicios. Tatăl său, Old Man, călărea în spate, silueta lui masivă, proiectând o umbră lungă în lumina lunii. "Nu uita, fiu," îi spusese el înainte de plecare, vocea răgușită de whisky și țigări. "Loialitatea e singura armură pe care o ai. Trăiți sau muriți împreună." Dar Jax simțea crăpătura aceea interioară largindu-se, ca o fisură în asfaltul crăpat de căldură.
Mama lui murise acum un an, răpusă de cancer în spitalele ieftine din Barstow, șoptindu-i la căpătâi. Fugi de lupi, Jax. Ei mănâncă proprii pui. El nu fugise atunci, dar acum, cu farurile viperilor apărând ca niște ochi roșii pe orizont, inima îi bătea un ritm diferit. Podul era un schelet de fier ruginit, suspendat deasupra unui canion uscat, unde oasele animalelor se albeau sub soarele nemilos. Wolves încetiniră, formând un semicerc, pistoalele Smith & Wesson scoase din tocurile ascunse sub jachete. Viperii erau 7, montate pe niște sportsteruri modificate, cu peticele lor veninoase sclipind sub lumina farurilor, un șarpe încolăcit în jurul unei țevi de eșapament. Liderul lor, un tip pe nume Spike, cu o barbă neagră și un ochi sticlos de la o lovitură veche, opri motorul și strigă peste vuiet: "Harlan, știm că băiatul tău a ucis pe rat. Asta înseamnă război, fraților." Knife Eddie râse, un sunet gutural ca un motor pornind pe benzină veche, și trase primul glonț, ricoșând în fierul podului cu un țâșnit asurzitor. Haosul izbucni instant. Motoarele urlară, gloanțe zburară ca viespi înfuriate, spărgând oglinzile și zgârind rezervoarele. Jax se ghemui în spatele șeii, trăgând orbește spre un viper care se repezea spre el. Mirosul de cordită se amesteca cu cel de cauciuc ars, iar vântul ducea ecourile urletelor. Pentru Wolves versus mușcă-l șarpele. Un glonț trecu milimetric pe lângă casca lui, zgâriindu-i tâmpla, sângele cald, curgându-i pe gât sub gulerul jachetei. Văzu pe Eddie încleștându-se cu Spike, cuțitele sclipind în lumina lunii, sânge stropindu-se pe asfalt. Old Man era în mijloc, Harley-ul său răsturnat, trăgând cu un shotgun vechi Remington, fața lui schimonosită de furie. Dar în mijlocul infernului, Jax văzu șansa. Un viper căzut de pe pod, motorul său alunecând în canion cu un urlet metalic, lăsase o breșă. Inima îi țipă să fugă, să lase lupii să se roadă între ei. "Nu ești unul de-al lor," șopti o voce interioară, ecoul mamei sale. Când Eddie căzu cu un cuțit înfipt în coapsă, urlând de durere, Jax ezită. Ar fi putut să-l salveze, să tragă în atacatorul care se repezea. În schimb, răsuce acceleratorul și se smulse din luptă, Harley-ul său mugind pe podul alunecos de sânge și ulei. "Trădătorule!" urlă Spike, dar Jax nu se întoarse. Vântul îl înghiți, purtându-l spre est, spre răsăritul care începea să coloreze deșertul în roșu sângeriu. Călări ore întregi, inima bătându-i ca un tambur de război. Coarda loialității ruptă definitiv. Ajunse în Albuquerque la răsărit, un motel ieftin cu neon pâlpâind vacant deasupra unei parcări pline de camioane. Aruncă coleta Wolves în gunoiul din spate, peticele rupte și mânjite de noroi, și intră în cameră cu mâinile tremurând. Mirosul de mucegai și clor îl lovi, un contrast amar cu fumul de tutun din galpon. Se prăbuși pe pat, uitându-se la tatuajul de pe braț, lupul în lanțuri, acum un simbol al închisorii pe care o lăsase în urmă. Telefonul sună de 3 ori în noaptea aceea. Prima dată Big Red, urlând amenințări, a doua Old Man, vocea spartă: "Fiu, unde ești? Noi suntem familia ta." A treia o linie moartă, probabil poliția mirosind în jur. Jax nu răspunse. A doua zi, vându motorul unui camionagiu beat în schimbul unui bilet de autobuz spre est, spre New York, unde un văr îndepărtat promisese o slujbă în construcții. Viața de biker se evaporă ca fumul de eșapament, nopți în baruri anonime, mâini asprite de muncă grea, o fată pe nume Maria care îl făcu să râdă pentru prima oară în luni, dar umbrele îl urmăreau, vise cu podul, cu sângele lui Eddie, cu ochii tatălui său plini de trădare. Nimeni nu uită pe Route 66, îi spusese odată un prospect vechi. Jax încerca să construiască o viață normală, căsătorie, un fiu mic pe nume Tommy, după prietenul mort, dar clubul era o rană care nu se vindeca. Anii trecură, 2 decenii de exil, cu ziare citite pe furiș despre războaie între Wolves și viperii,
despre Old Man închis pentru trafic, despre galponul ăla blestemat unde îngropau secretele. În 2017, un apel îl schimbă totul. Maria murise într-un accident de mașină, lovită de un șofer beat legat de un club rival, ecourile trecutului. Fiul său, acum 17 ani, voia să intre în lumea motoarelor, atras de poveștile pe care Jax le ascunsese. Tata, de ce ai fugit? De ce ești un laș?" îl întrebase băiatul, cu ochii arzând de curiozitate. Jax știa că ruptura nu era completă. Trebuia să se întoarcă, să salveze ce rămăsese din familia aleasă, înainte ca viperii să înghită totul. Motoarele din visurile lui rugiră din nou, chemându-l spre deșert. Casa aia goală, galponul unde nimeni nu intra, aștepta. Și de data asta el avea să pășească pragul, cu un con de răfuieli vechi și o furie nouă în piept. Dar când ajunse la marginea rutei 66, farurile din spate îi aminti că lupii nu iertau ușor. Vântul deșertului îl lovea pe Jax ca o palmă aspru, purtând cu el mirosul uscat de salvie și benzină veche, în timp ce Harley-ul său nou, un Softail Heritage cumpărat second-hand în Albuquerque, mușca din asfaltul crăpat al rutei 66. Era 2017, sfârșitul verii, și soarele apunea în spatele munților, vopsind cerul în nuanțe de roșu sângeriu, ca un colet Wolves vechi pătat de sânge. Jax avea acum 43 de ani, părul grizonat legat la spate sub o cască ieftină, fața brăzdată de riduri adânci, cicatrici de la muncă grea și nopți nedormite. Tatuajul cu lupul de pe antebraț era acum estompat, acoperit parțial de un altul nou, un vultur în zbor, simbolul libertății pe care o căutase în exil. Dar libertatea aia era o iluzie. Drumul îl chema înapoi, cu fiecare kilometru care se aduna pe odometru. Fiul său, Tommy, stătea în spate, cu brațele încleștate în jurul taliei tatălui, corpul subțire tremurând de emoție și frică amestecate. Băiatul avea 17 ani, ochi verzi moșteniți de la Maria și o curiozitate arzătoare care îl împinsese să sape în trecutul lui Jax. Tata, de ce mergem acolo? Ce e cu casa aia despre care vorbeau bătrânii din bar? Întrebase el cu o seară înainte în apartamentul mic din New York, unde Jax lucra ca șofer de camion. Jax nu răspunsese pe deplin. În schimb, îi arătase o fotografie veche, mototolită, cu galponul ăla blestemat, un schelet de tablă înconjurat de deșert, unde Wolves își îngropaseră secretele timp de decenii. Pentru că acolo e începutul, băiete, și sfârșitul, dacă nu facem nimic. Apelul venise de la un vechi prospect, acum un informator pentru poliție, un tip pe nume Rusty, care supraviețuise războiului cu viperii. Old Man Harlan murise în închisoare acum 2 ani, otrăvit de un rival, dar clubul se destrămase. Big Red dispăruse, Knife Eddie supraviețuise cu piciorul șchiop și devenise un umbră rătăcită prin baruri, iar viperii preluaseră teritoriul, transformând galponul în fortăreața lor. Dar mai rău, auzise că Tommy fusese atras de un prospect Viper, un băiat cu sânge fierbinte care îi promisese putere și frați adevărați. Vin după băiatul tău, Ghost, spusese Rusty la telefon, vocea tremurândă ca un motor defect. Dacă nu vii, îl fac unul de-al lor, sau mai rău. Jax nu ezitase. Vânduse camionul, luase pe Tommy și pornise spre vest, lăsând în urmă slujba, datoriile și amintirile cu Maria, îngropată sub un cer gri de toamnă. Noaptea cădea repede în Mojave, farurile mașinilor trecând ca licurici rătăciți pe șosea. Jax opri la un post de benzină luminat slab, un loc uitat de Dumnezeu cu un magazin prăfuit și un mecanic bătrân, care umplea rezervoarele cu mâini tremurătoare. Mirosul de ulei ars și hot-doguri reîncălzite umplea aerul, amestecat cu zumzetul unui ventilator vechi. Tommy coborâ, întinzându-și picioarele, și se apropie de un grup de camionagii care fumau lângă un foc improvizat din butoaie. Hei, băiete, arăți ca un fiu de biker, spuse unul, un uriaș cu barbă albă și o cicatrice pe gât. Du-te de aici, viperii patrulează noaptea. Tommy râse nervos, dar Jax îl trase înapoi, simțind privirile grele ale oamenilor. Nu te băga în vorbă, fiu.
Aici cuvintele ucid mai repede decât gloanțele. Porniră mai departe, motorul Softailului vuind grav, un sunet care îi trezea lui Jax amintiri dureroase, cursele cu tatăl său, embuscadele de pe podul ăla blestemat. Ajunseră la marginea Barstow după miezul nopții. Orașul a dormit sub un cer înstelat, cu neonurile barurilor pâlpâind ca semnale de avertizare. Jax știa drumul spre Galpon, era gravat în mintea lui ca o hartă de sânge. Dar în loc să meargă direct, viră spre un motel ieftin, un loc numit Desert Rose, unde pereții erau subțiri ca hârtia și paturile miroseau a sudoare veche. Se închiseră în cameră, Jax verificând pistolul vechi Colt din geantă, un moștenire de la Oldman pe care îl păstrase ascuns ani de zile. "Mâine intrăm," spuse el, așezându-se pe marginea patului cu Tommy privind fix podeaua. "Dar promitem că nu te atingi de ei. Asta e lupta mea." Tommy ridică privirea, ochii plini de furie adolescentină. "Tu ai fugit, tata. Ai lăsat pe Eddie să moară, pe bunicul tău să putrezească. De ce crezi că poți repara acum? Eu vreau să fiu biker, să am frați adevărați, nu o slujbă de rahat în New York." Jax simte o înțepătură în piept, vinovăția ridicându-se ca un val. Îl apucă de umeri, strângând prea tare. "Frații ăia te vor mânca de viu. Băiete, ca pe mine. Viperii nu iartă, ei iau ce vor, inclusiv suflete." Tommy se smulse, ieșind în bătaia vântului, fumând o țigară furată sub lumina lunii. Jax rămase singur, uitându-se la ceas, ora 3 dimineața. Somnul nu venea. În schimb, visele, podul plin de sânge, râsul lui Rat, ochii tatălui său urlând trădător. La răsărit, porniră spre deșert, drumul devenind un fir subțire de asfalt, înconjurat de nisipuri nesfârșite. Galponul apăru la orizont ca o fantomă, silueta lui familiară, dar acum marcată de petice Viper. Șerpi încolăciți pe pereți, garduri de sârmă ghimpată și santinele pe Harley-uri Sportster parcate în față. Jax opri la o distanță sigură în spatele unui tufiș uscat și trimise pe Tommy să aștepte. "Nu te mișca," șopti el, strecurându-se prin umbre cu pistolul în mână. Mirosul de metal ruginit și fum de tabără îl lovi, amestecat cu cel de marihuana și bere. Auzi voci înăuntru, râsete grosiere clincănit de sticle. Se apropie de o fereastră spartă, privind prin ea. Knife Eddie, șchiop și mai bătrân, stătea la o masă cu 3 Viper, inclusiv pe Spike, liderul lor, acum un om cu păr argintiu și o proteză la ochi. "Ghost se întoarce," spuse Spike, vocea lui ca un șuierat de șarpe. "Băiatul lui Old Man. O să-l facem să intre în casă, să vadă ce a lăsat în urmă." Jax simți sângele înghețându-i. Casa aia, Galponul, blestematul lor sanctuar, unde îngropaseră cadavre și jurăminte. Eddie ridică privirea, parcă simțind prezența lui, și pentru o clipă ochii lor se întâlniră prin geam. "Jax?" mormă el, ridicându-se șchiopătând. Viperii se ridicară, mâinile pe arme, dar Jax se trase înapoi, alergând spre motor. Un glonț șuieră pe lângă el, ricoșând în piatră, iar farurile se aprinseră din toate părțile. Tommy urlă din ascunzătoare, "Tata!" Jax sări pe șa, răsucind acceleratorul, Softailul mugind ca un animal rănit. Persecuția începu, 3 Viper pe cozi, motoarele lor urlând în noapte, gloanțe zburând ca scântei. Jax viră brusc pe o potecă lăturalnică, nisipul ridicându-se în nori care îi orbeau urmăritorii. "Ține-te bine!" strigă el lui Tommy, care se agăța disperat. Ajunseră la un pod vechi, același loc unde totul se rupsesem cu 20 de ani în urmă, fierul ruginit, scârțâind sub greutate. Viperii erau aproape, Spike în frunte, trăgând cu un pistol semi-automate. Jax opri brusc, împingându-l pe Tommy sub pod, în canionul uscat. "Rămâi aici, trebuie să termin asta." Ieși în open, cu arma ridicată, confruntându-i. "Spike, lasă băiatul în pace. Vreau doar galponul înapoi pentru ce a fost." Spike opri motorul, râzând. "Ghost, tu ești mort de ani. Intră în casă, vezi ce-am făcut cu moștenirea ta. Sau murim cu toții aici." Gloanțele izbucniră din nou.
egourile răsunând în deșert ca un cor de fantome. Jax trase, lovind un Viper în număr, dar simți un glonț arzându-i brațul. Sângele curgea cald, amestecându-se cu praful. În haos, văzu pe Eddie coborând de pe o laterală, șchiopătând spre el. De ce ai venit înapoi, băiete? Loialitatea ta ne-a omorât pe toți." Lupta se potoli la un impas, viperii retrăgându-se în întuneric, lăsând în urmă un motor răsturnat și miros de cordită. Jax se prăbuși lângă pod, bandajându-și rana cu o cârpă ruptă din jachetă. Tommy ieși din ascunzătoare, lacrimi în ochi. "Ești nebun, tata, nimeni nu intră acolo." Dar Jax știa că trebuia. Galponul aștepta cu secretele lui îngropate și răzbunarea abia începea. Când farurile viperilor reapărură la distanță, înțelese că noaptea asta fusese doar începutul. Casa blestemată îl chema și de data asta nu putea fugi. Noaptea se adânci în deșertul Mojave, un gol imens unde stelele păreau cuie ruginite în cerul negru, iar vântul șuiera prin crăpăturile podului vechi ca un avertisment șoptit. Jax se sprijini de un stâlp de fier, sângele din rana de la braț spicurând pe asfaltul crăpat, formând bălți mici care reflectau lumina lunii ca niște ochi acuzatori. Pistolul Colt îi atârna greu în mână, fumul de cordită încă persistent în aer, amestecat cu mirosul de cauciuc ars și sudoare rece. Tommy stătea ghemuit lângă el, fața palidă brăzdată de lacrimi și praf, respirația lui rapidă ca un motor pornind pe ultima picătură de benzină. "Tata, de ce? De ce trebuie să facem asta? Putem pleca, să ne întoarcem acasă," șopti băiatul, vocea tremurândă. Dar Jax clătină din cap, strângând dinții împotriva durerii care îi pulsa în venă. "Acasă? Nu mai avem casă, fiu. Viperii ți-au pus deja laba pe umăr, te-au făcut prospect în visele tale proaste. Dacă nu intrăm în Galpon acum, ei o să intre în viețile noastre pentru totdeauna." Jax se ridica nevoie. Bandajul improvizat din cârpa jachetei sale înnegrite, însângerându-se deja. Softailul lor stătea în umbră, rezervorul zgâria de gloanțe, dar motorul încă cald sub șa, gata să urle la prima răsucire a acceleratorului. Îl ajută pe Tommy să se urce, apoi sări în șa, simțind greutatea băiatului ca o ancoră în pieptul lui. Porniră încet, farul tăind întunericul spre est, evitând drumul principal unde viperii puteau patrulea cu ochii lor de șerpi. Drumul secundar era un fir de pământ bătătorit, plin de gropi care zguduiau oasele, nisipul ridicându-se în nori care le astupau gurile cu gust amar. Gândurile lui Jax zburau înapoi, la nopțile din exil, la anii în care construise o viață falsă în New York, mâini asprite de zidărie, serile cu Maria, sorbind cafea ieftină în bucătăria strâmtă, râsetele lui Tommy când alerga după mingea în parcul murdar. Dar acum totul se prăbușea ca un pod sub greutatea motoarelor. Loialitatea pe care o trădase cu 20 de ani în urmă îl urmărise ca un câine flămând, mușcându-i din călcâie la fiecare pas. "Tata, ce e în galponul ăla? De ce zic toți că e blestemat?" întrebă Tommy, vocea lui pierdută în vuietul vântului. Jax ezită, apoi vorbi peste umăr. "Acolo am îngropat primii noștri morți, trădători, frați, secrete. Tatăl meu, Old Man, a început totul, arme de la cartel, marfă furată, sânge vărsat pentru teritoriu. Eu am fugit, dar el a vândut suflete, inclusiv al meu." Ajunseră la marginea galponului după o oră care păru eternă, silueta lui ridicându-se ca o ruină din nisipuri, un schelet de tablă ondulată cu uși de fier semideschise, legănate de vânt ca maxilare înfometate. Peticele viperilor erau peste tot, șerpi încolăciți grafiti pe pereți, sârmă ghimpată înconjurând perimetrul ca o venă pulsatilă. Mirosul de fum de tabără și benzină veche plutea în aer, amestecat cu ceva mai putred ca de carne uitată în soare. Jax opri motorul la 100 de metri, ascunzându-l în spatele unui tufiș uscat, și îl trase pe Tommy jos. "Așteaptă aici, lângă stâncă.
Dacă aud împușcături, fugi spre Barstow. Nu te uita înapoi. Tommy protestă, ochii lui arzând de furie. Nu te las singur. Asta e familia mea acum, nu? Dar Jax îl împinse blând, strecurându-se prin umbre cu pistolul ridicat, inima bătându-i ca un tambur de război. Se apropie de o gaură în gard, tăind sârma cu un clește furat dintr-un toolbox vechi, fiecare clinchet sunând ca un avertisment. Intră în curte, pașii lui înfundându-se în nisipul moale, unde simți ceva moale sub talpă. Oase? Nu, probabil resturi de la un foc de tabără. Ușa galponului scârțâi când o împinse, aerul dinăuntru lovindu-l ca un pumn. Miros de mucegai, ulei de motor rânced și ceva metalic, sânge uscat. Lumina lunii se strecura prin ferestrele sparte, aruncând umbre lungi peste mese răsturnate și colete abandonate, petice wolves rupte și aruncate ca piei năpârlite. În centru, un cerc de lumânări arse, probabil un ritual viper, cu o sticlă spartă și sânge proaspăt pe podea. Jax avansa încet, pistolul țintind umbrele, amintirile năvălind ca un val. Aici jurase loialitate tatălui său, aici îngropaseră pe rat după motel, corpul lui înfășurat în lanțuri și aruncat într-o groapă sub podea. Se opri la o trapă veche, acoperită de praf, și o ridică cu mâna bună, scârțâitul ei răsunând ca un urlet. Jos, în beciul umed, lumina lanternei de la telefon dezvălui coșmarul, schelete parțiale, colete îngălbenite cu nume scrise de mână. Eddie nu, el trăise, și cutii cu arme ruginite, acauri de la cartel, bani putreziți în saci de pânză. Dar mai rău, o fotografie vecie, mototolită, cu Old Man, strângând mâna unui polițist corupt, data de pe spate, 1995. Trădarea tatălui său vânduse clubul viperilor pentru protecție, lăsându-i pe frați să moară în ambuscade. Tată! De ce? Murmură Jax, genunchii cedându-i. Vinovăția amestecându-se cu furia ca whisky-ul cu sânge. Un zgomot de pași deasupra îl făcu să sară în picioare. Urcă scara în grabă, pistolul îndreptat spre umbră. Knife Eddie apăru în prag, șchiopătând pe piciorul prost, cu un cuțit de vânătoare în mână. Fața lui brăzdată de ani și durere. Ghost. Sau ce mai ești acum? Știam că vei veni. Viperii te-au lăsat să intri, băiete. E o capcană. Eddie aruncă cuțitul jos, ochii lui injectați privind spre beci. Am văzut ce ai găsit. Old Man ne-a trădat pe toți. Eu am supraviețuit podului ăla, dar clubul a murit cu el. Acum, viperii folosesc galponul pentru marfă de la cartel. Copiii, droguri, tot rahatul. Tommy e în pericol. Spike îl vrea ca iscoadă. Jax simți lumea învârtindu-se, trădarea tatălui lovindu-l mai tare decât glonțul din braț. De ce nu mi-ai spus? De ce ai rămas? Eddie râse amar, un sunet ca un motor moribund. Loialitate, băiete, familia aleasă, dar tu ai rupt lanțul. Acum salvează-l pe fiul tu sau moare ca mama lui. Afară motoare vuiră, viperii se întorceau, farurile tăind noaptea ca lame. Jax îl ajută pe Eddie să iasă, alergând spre tufiș unde Tommy aștepta, inima lui gonind. Dar când ajunseră, băiatul dispăruse, doar o urmă de pași în nisip ducând spre drum. Nu! Urlă Jax, simțind crăpătura din suflet largindu-se. Viperii erau aproape, râsetele lor ecouând în vânt, și galponul, casa blestemată, părea să râdă cu el. Răzbunarea abia începea, dar acum, cu Tommy în mâinile lor, Jax știa că prețul va fi plătit în sânge, al lui sau al lupilor care îl vânaseră atâta timp. Vântul deșertului se înteți brusc, ridicând nori de nisip care mușcau din pielea expusă a lui Jax ca niște insecte înfometate, în timp ce el și Eddie alergau prin întunericul galponului, umbrele lor alungite de lumina lunii, filtrată prin ferestrele sparte. Sângele din rana de la braț îi picura pe podeaua de beton crăpată, fiecare pas lăsând o urmă roșie care se amesteca cu praful și resturile de marfă putredă, cutii răsturnate cu pachete de pudră albă, arme ruginite și haine mânjite de sudoare veche.
Eddie șchiopăta rău, piciorul lui prost târându-se ca un lanț rupt, respirația lui răgușită umplând aerul cu un sunet ca un motor pe ultima suflare. Băiete, ei l-au luat pe Tommy ca momeală, mormă el, strângând cuțitul de vânătoare în pumnul noduros. Spike știe că vei veni după el. Galponul ăsta e acum cuibul lor. Au transformat beciul în depozit pentru cartel cu gărzile lor pe fiecare colț. Jax nu răspunse imediat. Inima îi bătea un ritm furios, vinovăția arzându-i în piept ca un foc de tabără stins prea târziu. Cum de-l lăsase pe băiat singur? Tommy, cu ochii lui verzi plini de furie adolescentină, moștenirea Mariei, acum prins în ghearele viperilor din cauza greșelilor lui vechi. Se opri la o ușă laterală, apăsând pe clanța ruginită cu mâna bună, simțind metalul rece mușcându-i palma. Afară, motoarele viperilor vuiau în depărtare, un cor amenințător care se apropia ca un roi de viespi, farurile lor tăind noaptea în fâșii galbene. Trebuie să-l găsim înainte să-l boteze, șopti Jax, vocea lui joasă, aspră ca asfaltul crăpat sub roți. Dacă îl fac prospect, îl pierd pentru totdeauna. Eddie în cuviință, ochii lui injectați strălucind în semi-întuneric. Atunci, hai să facem ce trebuia făcut acum 20 de ani, să curățăm casa asta blestemată. Ieșiră în curte, ghemuiți în spatele unor butoaie vechi de benzină, mirosul lor acru, amestecându-se cu cel de fum de țigări aruncate. Viperii erau 4 acum, siluete masive pe sportsteruri modificate, cu peticele lor veninoase sclipind sub lumina lunii, șerpi încolăciți în jurul unor țevi de eșapament negre. Spike era în frunte, un munte de om cu proteza la ochi, reflectând stelele, un rânjet schimonosit pe față sub barba argintie. Alături, un prospect tânăr, probabil cel care l-a trăsese pe Tommy, ținea frâiele unui Harley nou, motorul lui vuind nerăbdător. "Ghost, ieși afară, trădătorule!" urlă Spike, vocea lui răsunând ca un tunet în deșertul gol, ecoul ricoșând de pe pereții galponului. "Băiatul tău e cu noi acum, o să-l facem unul de-al nostru, să vadă cum arată loialitatea adevărată. Sau vii înăuntru și-l iei, dacă îndrăznești." Jax simți un nod în gât, adrenalina curgându-i prin vene ca whisky-ul fierbinte dintr-un pahar crăpat. Se ridică încet, pistolul Colt ridicat la nivelul pieptului, Eddie acoperindu-l din umbră cu cuțitul lui. "Lasă-l să plece, Spike. Asta e între mine și moștenirea Wolves. Tu ai furat totul, teritoriul, galponul, sufletele." Spike râse, un sunet gutural care îi zgudui burta masivă și făcu un semn prospectului. Acesta opri motorul și din spatele lui a apărut Tommy, legat cu sfoară groasă la mâini, fața lui murdară de praf și lacrimi, dar ochii arzând de o furie care semăna cu a lui Jax la vârsta aceea. "Tata!" strigă băiatul, vocea spartă de frică, dar Spike îl lovi cu dosul palmei, trântindu-l pe nisip. "Taci, puștiule, vezi ce face tatăl tău când familia aleasă îl cheamă înapoi?" Furia lui Jax explodă ca un motor supraîncălzit. Trase un glonț de avertisment în pământ, lângă roata lui Spike, nisipul țâșnind ca o explozie mică. Viperii săriră de pe motoare, pistoalele lor Beretta scoase rapid, formând un semicerc amenințător. "Intră în casă, Ghost," șuieră Spike, apropiindu-se cu pași grei, bocancii lui zdrobind pietricelele. "Acolo e tot ce ai lăsat în urmă, cadavrele fraților tăi, secretele lui Oldman. Am găsit scrisorile. El te-a vândut viperilor înainte să fugi. Loialitatea lui era o minciună mai mare decât a ta." Jax ezită, arma tremurându-i în mână, mintea lui gonind prin amintiri, tatăl său turnând whisky în pahare crăpate, jurând pe Biblie biker că familia era totul, în timp ce în secret negocia cu dușmanii. Trădarea dublă. Oldman nu doar vânduse clubul, ci și-l folosise pe Jax ca țap ispășitor, lăsându-l să poarte vina fugii. Eddie ieși din ascunzătoare, șchiopătând în față cu cuțitul ridicat. "Nu-l asculta, băiete, Spike minte. Eu am văzut hârtiile din beci. Oldman a murit pentru că viperii l-au otrăvit după ce a refuzat să ne vândă pe toți. Tommy e cheia acum. Ei vor să-l folosească împotriva ta, să te facă să intri și să mori acolo."
Un schimb de focuri izbucni brusc, gloanțe ricoșând de pe butoaiele de metal cu un țâșnit asurzitor, mirosul de cordită umplând aerul ca un nor toxic. Jax se aruncă în spatele unui stâlp, trăgând spre prospectul care se repezea spre Tommy. Glonțul îl lovi în picior, băiatul urlând și căzând, dar Spike era rapid, apucându-l pe Tommy de guler și trăgându-l spre galpon. Vii sau îl împușc aici? Răgni el, țeava pistolului apăsată pe tâmpla băiatului. Tu, Jax, simțeai lumea încetinindu-se, fiecare bătaie a inimii, un ecou al podului de acum 20 de ani, unde fugise lăsând frații să moară. Nu mai puteai fugi. Cu un urlet care răsună în noapte, alergai înainte, împingând pe Eddie deoparte și lovind cu umărul în Spike. Corpul masiv al liderului viperilor se clătină, pistolul căzând în nisip, dar un pumn îl lovi pe Jax în maxilar, vederea lui explodând în stele albe. Se rostogoliră pe jos, pumni zburând ca lovituri de ciocan, sângele amestecându-se cu praful într-o pastă lipicioasă. Tommy se târâ liber, dezlegându-se cu dinții, dar un alt viper îl prinse, târându-l spre ușă. Eddie interveni, cuțitul lui înfigându-se în brațul atacatorului, un țipăt sfâșiind aerul ca un motor rupt. Lupta se mută înăuntrul galponului, umbrele dansând haotic sub lumina farurilor de afară. Jax se ridică, gâfâind, și alergă după ei, pistolul gol acum, dar pumnii încleștați. Intră în beciul umed, unde mirosul de moarte era mai puternic, scheletele din gropi părând să șoptească acuzații. Spike îl aștepta jos, cu Tommy ținut în față ca scut, un cuțit la gâtul băiatului. Sfârșitul liniei, Ghost, zise el, respirația lui grea de efort. Intră în groapă cu tatăl tău, acolo e locul trădătorilor. Jax se opri, inima lui sfâșiată între răzbunare și salvare. Lasă-l, lupta e a mea. Dar Spike râse, apăsând lama mai adânc, un fir de sânge curgând pe gâtul lui Tommy. Sus, Eddie urlă un avertisment. Mai multe motoare se apropiau, întăriri Viper. Jax știa că timpul se scurgea ca nisipul din clepsidră. Cu un salt disperat, se aruncă asupra lui Spike, mâinile lui în jurul gâtului inamicului, rostogolindu-se spre marginea gropii. Corpul lor căzu parțial în groapă, oase crăpând sub greutate, iar Tommy scăpă, alergând spre scară. Spike îl lovi cu cotul, dar Jax nu cedă, strângând până când ochii liderului se bulbucară. Pentru frați, pentru Maria, gâfâi el, furia eliberându-se în sfârșit. Un pocnet surd și Spike se prăbuși inert în bezna gropii. Jax urcă a nevoie, brațul în flăcări, găsindu-l pe Tommy tremurând în brațele lui Eddie. "E gata?" șopti băiatul, vocea spartă. "Nu încă!" răspunse Jax, simțind vibrațiile motoarelor afară. Viperii rămași blocaseră ieșirea, farurile lor iluminând galponul ca o scenă de execuție. Eddie zâmbi slab, ridicând cuțitul. "Acum luptăm împreună, băiete, pentru familia adevărată." Dar când ușa se deschise cu un scârțâit, siluetele inamice umplând pragul, Jax înțelese că răscoala abia începea. Casa blestemată avea să bea mai mult sânge înainte de răsărit și prețul loialității sale va fi plătit cu ultimul glonț. Ușa galponului se trânti în urma lor cu un bubuit surd, ecoul răsunând prin beciul umed ca un tunet înghițit de pământ, iar Jax simți aerul rece mușcându-i plămânii, amestecat cu mirosul de cordită proaspătă și sudoare fierbinte. Viperii erau 6 acum, siluete masive umplând intrarea, farurile motoarelor lor Sportster aruncând raze galbene care dansau pe pereții de tablă ondulată ca niște șerpi înfometați. Spike zăcea jos în groapă, corpul lui inert un morman de carne și oase rupte, dar frații lui nu păreau să observe încă. Ochii lor erau fixați pe Jax, Eddie și Tommy, cu pistoalele ridicate și fețele schimonosite de ură veche. "Ghost, ai ucis pe liderul nostru," răgni unul dintre ei, un tip masiv cu o cicatrice proaspătă pe obraz, vocea lui răsunând ca un motor defect. "Acum beți cu el în casa asta blestemată." Jax împinse pe Tommy în spatele unei mese răsturnate
lemnul ei crăpat oferind o protecție slabă, dar mai bună decât nimic, și se ghemui lângă Eddie, care respira greu, cuțitul lui sclipind în lumina slabă. Brațul lui Jax pulsa de durere, sângele înmuind bandajul improvizat, dar adrenalina îl ținea în picioare, o furie rece curgându-i prin vene ca uleiul fierbinte dintr-un motor supraîncălzit. Eddie acoperă băiatul, șopti el, vocea joasă, aspră, în timp ce încărca ultimul încărcător în coltul vechi, degetele alunecând pe metalul rece. Eddie încuvință, șchiopătând spre un colț umbros, ochii lui injectați strălucind cu o loialitate reapărută din cenușă. Am luptat cu tine pe podul ăla, băiete. Nu mor acum fără să văd sfârșitul. Gloanțele izbucniră prima dată de la viperii din față, ricoșind de pe pereți cu un țâșnit asurzitor, sfărâmând sticlele vechi și ridicând nori de praf care le astupau gurile cu gust amar de metal și moarte. Jax trase înapoi, glonțul lui lovind un prospect în umăr, țipătul băiatului răsunând ca un urlet de animal rănit, corpul lui prăbușindu-se peste o cutie cu arme ruginite. Tommy urlă din ascunzătoare, "Tata, sunt prea mulți!" Dar Jax nu se întoarse. Mintea lui concentrată pe supraviețuire. Amintirile năvălind, tatăl său, Old Man, jurând loialitate în același galpon, în timp ce în secret vindea sufletele fraților pentru un sac de bani de la cartel. Trădarea aia dublă îl arsese ani de zile, dar acum, cu Tommy în pericol, furia se transformă în ceva clar, ca un motor curățat de funingine. Se târâ pe burtă spre o ușă laterală, pașii viperilor răsunând pe podea ca bocanci grei pe asfaltud, în timp ce Eddie arunca un butoi vechi de benzină spre ei, exploziile mici de scântei, aprinzând un foc mic care lili putredul aer cu miros de cauciuc ars. Un viper se repezi spre masă, apucând pe Tommy de guler, dar băiatul lovi cu piciorul, lovindu-l în genunchi, un sunet de os crăpând umplând haosul. Jax sări în picioare, pistolul țintind, și trase de aproape, glonțul pătrunse în pieptul atacatorului, sângele stropindu-se pe fața lui Tommy ca ploaie roșie. "Fugi sus, fiu, ieși pe fereastră!" urlă Jax, împingându-l pe băiat spre scară, dar Tommy ezită, ochii lui verzi plini de o teamă care se amesteca cu o scânteie de curaj moștenit. Eddie era în mijlocul luptei acum, cuțitul lui înfigându-se în brațul unui alt viper, sângele curgând pe podea în bălți lipicioase care reflectau flăcările mici. "Pentru Wolves," mormăi el, vocea spartă de efort, dar un glonț îl lovi în piciorul prost, trântindu-l la pământ cu un urlet care răsună prin galpon ca un motor stins definitiv. Jax alergă spre el, trăgând orbește spre umbre, lovind un alt inamic în cap, corpul căzând cu un tamp surd peste scheletele din groapă. "Eddie, ține-te!" strigă el, târându-l pe bătrân spre un colț, dar ochii lui Eddie se închiseră încet, respirația lui transformându-se în gâfâit slab. "Salvează-l pe băiat! Și pe tine! Loialitatea! Nu e sânge, e alegere!" Ultimele cuvinte muriră pe buzele lui, corpul relaxându-se în brațele lui Jax, un coleg vechi pierdut în casa blestemată pe care o apăruseră amândoi. Viperii rămași, 3 acum, fețele lor schimonosite de ură și frică, blocaseră ieșirea, unul dintre ei aprinzând un radio vechi, chemând întăriri. "Ghost e înăuntru, trimiteți băieții din Barstow." Motoarele de afară vuiră mai tare, un roi nou de faruri luminând pereții ca o execuție sub reflectoare. Jax simți greutatea momentului tu, stând acolo cu sângele fraților și dușmanilor pe mâini, inima bătându-ți ca un tambur de război. Tommy apăru lângă tine cu un cuțit rupt în mână, furat de la un cadavru, fața lui palidă, dar hotărâtă. "Nu fug, tata, nu ca tine odată." Cuvintele îl loviră ca un pumn, dar Jax zâmbi slab, strângându-i umărul. "Atunci luptăm împreună, pentru Maria, pentru Eddie." Atacară ultimii viperii, cu o furie sincronizată, Jax străgând cu coltul golit acum,
folosind patul ca un ciocan pentru a lovi un craniu, craniul crăpând cu un sunet umed. Tommy înțepă cu cuțitul, rănind un altul în coapsă, sângele stropindu-se pe pereți ca grafiti roșu. Ultimul Viper, cel cu cicatricea pe obraz, se întoarse spre ei cu un pistol ridicat, dar Jax se aruncă înainte, în corpul lui absorbind glonțul în umăr. O durere arzătoare care îl orbi pentru o secundă, dar îl făcu să lovească mai tare, pumnul lui zdrobind falca inamicului. Băiatul căzu, inert, galponul căzând în tăcere bruscă, doar vântul șuierând prin ferestrele sparte și focurile mici pâlpâind pe podea. Jax se prăbuși pe genunchi, respirația grea, sângele curgându-i din răni ca un râu roșu pe beton. Tommy în genunchi lângă el, lacrimi curgându-i pe față, dar mâinile lui ferme legând rănile cu fâșii rupte din jacheta unui mort. Am făcut-o, tata. Am curățat casa. Jax ridică privirea spre groapa din beci, unde scheletele păreau să se odihnească mai liniștit acum, secretele lui Old Man, îngropate pentru totdeauna. Afară, motoarele viperilor se apropiau, dar Jax știa că răscoala se răspândise. Rusty, informatorul, promisese poliția sirenele îndepărtate, urlând deja în noapte ca un cor de răzbunare. Da, fiu, am ales familia adevărată. Se ridicară împreună ieșind în deșertul care se lumina de răsărit, soarele ridicându-se peste Route 66 ca un martor tăcut. Galponul rămase în urmă, o ruină goală. Nimeni nu mai intra acolo acum. Dar Jax, cu Tommy alături, pornise pe un drum nou, unde loialitatea nu mai era lanț, ci aripi. Prețul fusese plătit în sânge, dar răscumpărarea venea cu primul răsărit curat după ani de umbre.